În gardă! Eu o să fac o specie de carpaccio. 3, 2, 1, gătiți! Hai bă, că mi-a venit mie o idee. Și pentru asta am ales așa, mușchiul de vacă, parmezanul. N-am mai trecut sare, că am zis că ține parmezanul la loc de sare. Piperul, castraveții murați, ardei gras roșu, ouă, ulei de măsline extra vergine, ceapă, pătrunjel și muștar. Am cu ce să fac dressing-ul, am cu ce să fac absolut tot. Tu știi să desfaci asta? De tot? Mama, da piperul pe jos! Aoleo, nenorocire! Dressing-ul este foarte important. Parmezan, gălbenuș de ou, muștar. Eu am ales, pentru că n-am avut lămâie, am pus zeama de la castravetele murat, pătrunjel și ulei de măsline. Le-am frecat bine, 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 bine de tot. Asta este dressing. Ți-am pus busuioc în păr. Ți-am pus busuioc în loc de păr. Eu mi-am făcut pentru restaurantul meu niște tocătoare mari și frumoase. Dragii mei! Ei, ce drăguț! Dacă Irina ne-a dat un tocător mic, uite, m-am gândit așa la voi, să vă aducă tata să facă cadou cât un tocător de ăsta. Ca să aveți și voi pe ce să tocați, că na. Și am zis, bă, dacă e prima zi din sezonul 10, să le dau și 8-10. De bună purtare. Cătălit, că ai purtat mai mare așa să-i cap pe el. Bă, ia ține-mă pe ăsta strâmb, lasă-mă, dă și mie unul drept. Iau-te, bă, mi-l ce și asta-i strâmb. Bă, uite, bă, ce vagabund e ăla. Foarte frumos, băi. Mulțumesc, băi, Simo. Eu v-am mitui deja, da? Foarte mișto, bravo. Băi, mulțumesc mult, băi. Da. Mulțumesc, da. Mare băie. Băi, l-aș duce acasă, da. N-aș găti pe el, să păi ce, pe el. Gătim pe el? Da, mă, da, e pentru noi aici, ca să ai nu... Ai, pentru noi aici, nu e pentru acasă, mă. Așa, dacă tot avem cadrele alea frumoase și tot platoul ăla spectaculos... Nu e pentru acasă, mă. Crezi că mi-l dai acasă. Păi, de aici mi-l iei acasă, nebunule. De aici mi-l iau acasă. Bine, mă. Să fie muncit. Le-am dat câte un tocător de ăsta, așa, masiv, frumos. Gata, acum. Hai să ne restrângem aici un picuț. Că începem, avem de făcut ceva foarte important. Am zis să nu mă duc să-mi gătesc carnea lui Iosif, că știe Iosif să gătească carne cât pentru toți bucătarii la un loc. Și am să-i fac ceva proaspăt, frumos și colorat. Și m-am gândit să-i fac un tartar. Bă, aici e simplu. Avem de făcut treabă, nu? Că doar de-aia am venit aici. Dar simplu, simplu, simplu. O să vă spun pe repede înainte ca să nu pierdem timp. V-am explicat dressing-ul mai devreme. Eu am făcut niște chipsuri de parmezan cu niște pătrunjel, cu niște ardei gras, să-i mai dau un pic de, nu știu, de altfel decât un carpaccio clasic. Azi, Dumitrescule, ai tocat, mă, pe tocătorul care l-ai primit? Da. Și? Foarte mișto. Cum e? Foarte drăguț. Te place? Da. Tu pe el, a? Da, el pe tine. El pe mine n-are cum, că e pan, scărlătesc. Întâia felia de muș de vacă, am pus-o între două folii de plastic, le-am bătut așa cu podul palmei. Am așezat-o deasupra, au venit ingrediente, celelalte ingrediente tocate, mărunțel așa. Gata, mă, m-am hotărât. De astea montăm. Frumos! Albușul de ou, castravetele, ceapa, ardeiul gras roșu și pătrunjelul. Am pus și o feliuță de ou fierte înăuntru, i-am mai pus niște dressing, piper proaspăt all the way, niște chipsuri făcute din parmezan cu piper și am dat pe și pe acolo cu un pic de ulei de măsline. Dragilor, simplu, ușor, am gustat-o, este spectacol. Deci are un gust atât de proaspăt și atât de frumos, încât chiar merită să-l faceți și voi acasă. E foarte simplu, este spectaculos de simplu. Antică sau romantica? Romantiche! Eu v-am zis să fac niște ravioli romantici. La Roma. La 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 Roma. Înăuntru avem o umplutură de brânză ricotta, gorgonzola și nuci. Am băgat un pic de prospețime, pătrunjel. Aceeași rețetă o face, mă? Da. Fix aceeași rețetă o face. Nu e. Nu. Nu, la Roma l-am mâncat pe ăsta, nu e același. Bun. Umplutura gata.
separat, niște fica de gâscă, așa, cum știu eu, mai pe opulență. Niște trufe, unt de trufe, niște pastă de trufe. După care, pasta de deasupra, semola jumătate. Jumătate făină normală. Ouă. Și eu am băgat un pic de șofran înăuntru. Bă, cum faci tu foile, mă? Cantare. Cantare. Cantare, băi, bonte. Cantare. Felice din la lume. Uitați-vă la mine cum l-am făcut. Întindem bine de tot. Pune una pe. E gros, mă, bro. Ce să-i mai fac, că nu mai pot. Da, gândește-te că îl dublezi. Umplem, lipim, tăiem și le facem ce forme ne dorim noi. Că facem ravioli, că facem travioli, că facem traviata sau că facem pavarotti. Ce mai important este să ascundem umplutura înăuntru pastei. După ce am ansamblat acești tortellini, îi trântim în sosul ăsta. Mi-aduc aminte de copilărie. Cam asta e o chestie cremoasă, spectaculoasă, fină și foarte, foarte sexy. Ce gătim? Ca-na-na-nam. Ce gătim? Ce gătim? Ce gătim? Ca-na-na-nam. Ia. Astăzi? Astăzi m-am gândit că mi-ar plăcea. Da. Mi-ar plăcea să gust un preparat dintr-o cupă. A venit Irina și ne-a zis că astăzi jucăm în cupe. Cum adică noi jucăm în cupe? În cupa europeană, în cupa cupelor. Orice gătim, trebuie să gătim în cupe. Și am să fac un tiramisu, să arunc și un pic de mus de ciocolată pe el și îl facem puțin mai interesant. Câte gălbenușuri de ou, atâtea linguri de zahăr rase trebuie să aveți și le mixați până când gustați din acea cremă să nu se mai simtă textura zahărului deloc. Trebuie gustat. Când nu mai simțim cristalinul zahărului, cristal, nu mai simți, când e topit, atunci e perfecțiune, fantastică cu aia. Împărțim toată crema asta de ou cu zahăr, o împărțim în trei și o punem în trei tranșe. Și acum, hai să ne apucăm de șucalată. Aici se topește la ciocolată. Ia cu ciocolată, tată. Upsala! Hai să transformăm desertul într-un mic digestiv. Boule de neige. C'est très joli, c'est très fantastique, merveilleuse, incroyable.
Florande, dă-și tu asta afară. Separat, într-un alt bol, punem brânza de mascarpone. Împărțim toată crema asta de ouă cu zahăr, o împărțim în trei și o punem în trei tranșe. Încet, o încorporăm. Puțin cu de puțin. Nu puneți pe toată odată și o amestecați ca nebunii, pentru că o să se taie, o să se moaie și nu se mai întărește niciodată. Amaretinii băgăm în cafea și în cafea. Dozați-vă voi după gustul și după gustul și după preferința voastră amaretto di Saronno. După care montați-o cum vreți voi. Tăvi, pahare, sticle, borcane, nu mai contează. Turnăm crema deasupra, că puneți două leere sau două straturi sau patru straturi sau șase straturi. Asta ține doar de voi să vă structurați cum vreți. Vezi la mine, uite. Cielito lindo de la corazón. Hai, păcu, că l-ai făcut tiramisu, ai putut, mă. Tiramisule. La final, cacao peste, dar dacă o băgați în frigider, nu puneți cacao. Cacao o punem deasupra în momentul în care servim. Până atunci nu pui cacao. O folie de plastic la frigider, două, trei zile stă liniștit acolo. Tiramisu de azi este crema de zahăr arsă a copilăriei mele. Deci cam așa le mănânc pe amândouă. Pe vremuri când prindeam crema de zahăr arsă, o mâncam de mai dormeam două zile, de dulce ce era, așa puțeți la tiramisu. Am făcut un tiramisu clasic. Haide, ba! Hai la mulți ani! Proba voastră începe în 3, 2, 1, succes! De gătit avem 10 elemente, dacă e cu 10 sezoane, 10 ani de când suntem în emisiunile astea frumoase. Trebuie să ai 10 elemente în farfurie. Bun, hai să ne apucăm de treabă. Peștele, curățat de solzi, filetat, pielea jos, scoase spinele de acolo, scoți toate osișoarele alea de acolo, tai pielea în felul în care vrei tu să o tai. Faci Mr. Catalin. Fac un element. Îți faci curea de ceas. O pui între două foi de copt, ai băgat-o la cuptor. Pune ceva, dacă ești acasă, poate n-ai ventilație și atunci nu-ți pleacă pielea de acolo. Dacă ai ventilație, pune o greutate pe ea, să nu cumva să-ți alduce pielea până tot cuptor. Pe urmă, sevicele. Taie peștele cum vrei tu. Bagă-l în seamă de lămâie. Multă, să băltească. Și sare. Și lasă-l în pace. Separat. Faci un sosuleț din ulei de măsline, ardei iute, ginger, un pic de usturoi, coriandru ca la nebuni. După care îl vrești pe tot, îl amesteci. Ceapa murată deasupra. Țineți minte, nu băgați ceapa în el. Pentru că ceapa cu lămâie nu e bună. Ceapa cu oțet și apă este spectaculoasă. Ceapa murată este mult mai interesantă decât o ceapa acră. Lăsați acreala doar în pești. Puneți ardei iute cât vreți voi. Ăsta este sevicele. Pe lângă el, dacă vreți elemente, jucați-vă. Cu un piureu de cartofi. Eu de ce am făcut-o cu două feluri de cartofi? Pentru că peruvienii așa fac. Bagă cartofi în toate felurile. Ba copt, ba fiert, ba poșat, ba tăiat, ba piure, ba orice, îi bagă cartofi. Cu alte cuvinte, o mulțesc. E ca la salata de băuf. Mamă, cât sunt la masă. Păi mai vine încă, uite, mai vine și vecinul și cu încă doi invitați. Mai bagă le niște cartofi și gata. Ce curcubeu, nenică, gândiți-vă foarte bine. Cum faceți să-l gustați? Că ăsta o să fie în meniul restaurantului top. Deci vă spun, este nu spectaculos. Are atâtea arome frumoase. Deci este spăi. N-ai cum. Deci când îl vezi, tabarele spăi el și omorâți-l. Băi, Dumitrescu, ce să mai fac? Integrame, frate, că te pricepi. Ha? Integrame, că te pricepi. Un element gata.
N-ai, deci oricât ai fi de cârcotaș, oricât ai fi de nebun, oricât ai fi de răutăcios, ce să-i spui? Că dacă îmi spui ceva nasol, mă bufnește râsul. Eu l-am întâlnit ceviche-ul ăsta într-un restaurant foarte, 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 nu chiar, ăsta e, îți dai seama, pe mine mă inspiră orice chestie bună, orice chestie gustoasă, dar bineînțeles că fiecare din noi vrea să-și aducă aportul și să facă fine touch-ul, adică când e vorba de o rețetă clasică, eu o las acolo în pace, când e o chestie care se poate, care se poate reorienta către direcția mea de gust și vizual, atunci eu mă joc cu ingrediente. Eu l-am mâncat și la Londra și la Mykonos. În ambele restaurante sunt total diferite cele două serviciuri. Acum a mai apărut unul al meu care este demențial. Voi știți că pentru asemenea amuletă... Da, e greu. Lupta nu va fi tocmai ușoară, exact. Dar când a fost lupta ușoară aici? Parfria trebuie să iasă la 10 minute. După aia următorul preparat, următorul preparat, următorul preparat. Cum adică? Aveți la dispoziție o oră. Spor, succes! Eu am început cu un tataki, am zis să mă încălzesc. De mama și de zilele mele. De ce, mă, de ce? Luăm copacii, îl tăiem cubulețe. Vreau și de iute mult. Să-i dau... Ce faci cu el, Cătălin? Îi pun în cozonac. Hai, mă, un ardei iute pe undeva. Nu știu, bă. Te rog frumos. Lasă-mă, mă, pe bune acum. Je te împri. Pe bune, Cătăline, n-am timp de timp. Bă, măcar să-mi spui că vin și-l iau. Nu știu, mă, cred că am. Uită-te pe aici. Dumitrescu, și dacă-i cer, nu-mi dă. Dar du-te, mă, și ia-ți. Dumitrescu nu-ți dă. Tăim și niște cubulețe de căpșună. Bă, unde-s băstre curătorile alea, băi? Îl asezonăm cu ulei de susan. Soia. Semințe de susan albe negre. Un pic de iute. Niște frunze de alea, niște de alea uscate, alge uscate, nu găsim și noi aici? Alge uscate vrea. Da, da. Preparatul ăsta l-am mâncat undeva într-un restaurant foarte interesant în Madrid. Mamă, și mi-a plăcut. Spectacol a fost. Dumnezeule, ăsta e preparat. Mai ușor decât ăsta nu există. La rapidă, bum bum. Numeros unos și la mine gata. Următorul preparat am făcut scoicile mele. Eu cu scoicile astea n-am greșit niciodată în viața mea. Usturoi, pătrunjel. Hai că zici că stai cu curul pe gheață, hai! Mult unt. Niște cubulețe de roșii pe acolo. Cine are, cine are. Scoicile, usturoi, busuioc. De susanul negru, unde-i mă susanul? Uite-l aici, jos, în capăt. Capăt, jos! Susan, susan, susan! Vin, capac, stim, niște pâinii, că ați văzut, am făcut și pâinea de... Pâine, eu pui puțin ulei în tigaie și o rumenești. La revedere, pa! Băi, scuțele! Și pânica am făcut și uite. E gata și următoarea! Poftiți, vă rog frumos! Preparatul numărul 3, legume tempura. Astea sunt preferatele mele. Făină de grâu, amestecată cu gălbenuș și apă minerală.
plonjăm legumele, oricare ar fi ele, luați ce vreți voi. Le băgăm prin făină, după care le băgăm în acest amestec, aluatul ăsta lung și le prăjim. Îmi place sosul ăsta de la tempura. Ceapă, ginger, ulei de susan și sos de soia. La blender. Îmi place sosul ăsta pe tempura și mânca într-una. Încercați și voi, este spectaculos. Ia! Nu știu ce mi s-a dezvoltat așa o chestie de a găti tacos. E la modă cu tacos. Am pus mâna pe niște crevețoi de mai niște jumbo. Creveții îi tragem la tigaie cu usturoi și niște busuioc și niște vinișori și puțin untuleț. Să-i dai un pic de cremozitate deasupra lui. Iar guacamolele știi să-l faceți toată lumea. Eu am băgat fasole guacamolele asta pentru că îmi place mie foarte mult. Avocado, un pic de usturoi. Grăbește-te cu calm, scărlătescule. Nu fiți cretinoid. Coriandrul. Un pic de jalapeno dacă aveți. Tortilia puțin prăjită tot așa de tigaie. Umple tacosul și poftă mare. Preparatul numărul 5. Am o sălățică foarte interesantă de castraveți cu ardei gras. Există un cuțit din ăsta peeler de la de cartofi care are așa niște striații. Ai dat pe castravete, este o fideluță frumoasă. La fel faci și cu ardeiul gras. Cu niște soia, cu niște ginger, cu niște ulei de susan. Îl marinați bine de tot ce îl lăsați într-o sită să se scurgă. Puneți salata pe farfurie, iar creveții simpli, îi curățați, îi băgați prin ulei de susan și prin soia. Puțin 10 minute, 3 minute, 4 minute, 1 minut, să ia un pic de gust. L-ați băgat prin făină. L-ați băgat prin ou. L-ați băgat prin pancul, l-ați pus la prăjit. Voilà! Humus cu carne, tahina 40%, năut 60%. Lămâie, ulei de măsline, sare. Băgați în blender, îl blendați bine de tot. Băgați zeama de la năut, nu zeama de la tahina, că acolo-i găsit. Sunt foarte mândră de voi. Pentru că, deși inițial părea aproape imposibil să scoateți făcut, un preparat la 10 după minute, ce ai fost cu noi la șopără limite, că voi ați făcut mai mult decât posibil. Aici încolo bateți câmpii, cum vreți voi. Eu am bătut câmpii în direcția asta, un pic de carne tocată de oaie. Neapărat o lipie, o tăia și voi bucățele, o prăjiți în ulei. Niște pătrunjel, niște coriandru. O
ultimul minut din ultima serie de 10 minute. Te rog frumos, am și niște brânză acolo, mă ajuți? Da. Păi nu l-a ajuns tu? Păi nu l-a ajuns tu și la amulete, și la... O faptă bună nu mai poate să facă om. Pic de brânză, simplu, ca bună zi. 3, 2, 1, stop! Gâturile de pastăre cu burta prefiartă și cana tocat. Cătălin, la ce te gândești? Ești un pic agitat? Păi nu e, mă, strategel. Am zis să le gătesc separat, că n-ai cum să le faci împreună. Și am să fac o salată caldă de urechi de lemn. Urechile de lemn le-am pus în apă la hidratat. Are cineva vreun morcov? Am eu unul mic. Mere, dacă vrei. O salată mai pe Chinese style, că acolo merge și cu porc, merge și cu vacă, merge și cu pui. Burta de vacă e deja prefiartă, dar eu o vreau moale, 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 moale. Ei, mamă! Oh, mamă, mamă, tu! Faci! Oh, mamă, mamă, tu! Gâtul de pasăre l-am băgat la fier. Un pic de morcov. Un pic de ceapă. Burta de vacă, băgăm și pasta cu un pic de ceapă și un pic de morcov într-o apă. Niște ardei gras roșu cu un pic de usturoi. Domnul, mai găsim niște usturoi? Îi punem capac de presiune, o fierbem bine de tot. Am fiert un pic de orez, doar așa pentru ideea de Asian style. Vai de zilele noastre, băi! Ai, mă, buntea. Ei. Dar cine vine, mă, cu ideile astea? Nu știu, bă, nene. Separat, chiftele. Carne tocată, băgați în ele ce vreți voi. Miez de pâine muiat, neapărat carte, nu le mai mănânci. Până condimente care cum vreți. Nu uitați usturoiul. Fierbe, mă, Cătăline, gâtul! Gâtul, nu știu, e acolo. Băi, unde-i, mă, mandolina aia, mă? Păi, da, vorbesc cu, sun pe domnul Tudor Gheorghe să-ți dea o copză. O, era drăguț, băi. Burta de vacă, o scoatem, o scurgem. O dăm prin făină. O prăjim în ulei, crisp, crisp, crisp. Ulei de susan și oțet de orez, sos de soia. Aha. Niște ardei gras roșu, toate astea amestecate. Era gât de curcan. Ce era curcanul ăla să mă cred că era struț, mai era curcan. O desfacem, o franjurăm. O punem în tigaie cu usturoi, cu puțin pătrunjel, o tragem frumos, bam, bam, bam.
puțin de ardei gras roșu. Urechile de lemn le-am tras la tigaie. Le-am amestecat cu oțet de orez. Toate amestecate cu ulei de susan și cu sos de soia. În momentul în care ești relaxat, în momentul în care ai tot timpul din lume să gândești și nu ai niciun fel de presiune, la un moment dat, după 3, 4, 5 luni, îți dai seama că poți să faci un preparat minune din treaba asta. Dar așa, la secundă, ia lucrează-le pe astea. Așa, punem și un pic de nap. Bă, nap am și eu, mă. N-are, mă, contează, nap e la toată lumea. Și cam asta eu știu să fac într-o oră din această farfurie. Am muncit foarte mult, foarte mult. Asta e un preparat de ansamblat în 3 minute și de gătit într-o oră și. Voi o să-i fac un pico de gallo. În ce aia, mă? Pico de gallo. Care gallo, mă? De gallo, gallo. Care gallo? Gallo. Care gallo? Gallo. Zi-mă, care gallo? Gallo, gai. Tema este The Mighty Avocado. Ce-mi place mie la avocado ăsta, că toată lumea îl asociază cu medicul chirurg. Mănânc avocado, gata, sunt bine, sunt sănătos. Și avocado e ca și cartoful, ca și mărul, ca și roșia. E un aliment. O avea proprietăți fantastice, dar băi, oameni buni, nu l-ați mâncat pe ăsta și ați scăpat de gută. Avocado, într-adevăr, are niște uleiuri mai speciale în el, dar e totuși un aliment. Să mișcă. Am telecomanda la el. Și-o cred. Bă, n-ai văzut așa ceva, mă. Doar așa, mă, bă, Da-i anilea de acadou, mă. Da? Te-ai prins? Da. Ca să ne controleze, să ne... Da, da, da. Să ne, cum zic, ardă la... Energetic. Da, să ne ardă energetic. Astăzi o să fac un rulou cu niște cobaci de ton, un mus de avocado. Și pico de gallo. Am făcut o sărățică din aia drăguță, picanțică așa. Am mai făcut și un dressing gel de mere. Hai să vedem ce este. Cobacii ăla. Tăiați tonul cu bulețe foarte, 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 foarte fin sau nu. Fiecare după gust. Cine unul? Ulei de susan, sos de soia, nu mai pune sare, nu mai pune nimic. Dacă vrei să pui picant, bagă cât te ține. Arde iute, un pic de coriandru, un pic de pătrunjel dacă vrei pentru prospețime, l-ai amestecat, l-ai dat deoparte. Musul e simplu. Avocado, iaurt, blender, bâz-bâz. S-a apucat grasul de plating. Să-mi prăjesc creveții și sunt gata și eu. Doamne ajută! Unul de preferiță poșat care a ieșit super, fantastic, incredibil.
cam asta e toată farfuria. Am făcut un rulou de avocado cu ton și mus de avocado cu un ou de prepeliță poșat. La rapidă. Proba de astăzi se numește simplu, frumos și dulce. Caramelizate. Ce? Faceți absolut orice doriți voi, doar că preparatul trebuie să conțină caramelizate. Marea caramelizare începe în 3, 2, 1... Caramelizați! Mermelizați! Sfăr! Turne de rosin. I-am făcut un sos light. E muncit acolo ca la nebun, dar este un sos foarte lejer și foarte frumos din căzăturile de la mușchi de vacă. Mușchiul de vacă, la cuptor, prima dată l-am prăjit în ulei ca să-l închid bine de tot, i-am dat o crustă frumoasă, l-am băgat la cuptor. Am făcut niște ceapă caramelizată, am băgat-o cu unci cu zahăr la cuptor, pe urmă am făcut o dulceață de ceapă roșie, tot caramelizată, am făcut morcovii caramelizați și caramelizați. Caramelizați înseamnă să-i pui cu puțin unt într-o tigaie, să-i ajuți doar cu un spârc. Pardon. Ah, iștenem. Doar cu un zmârt de vâr de linguriță de zahăr, pentru că ei sunt dulci și se vor carameliza ușor. Am făcut și niște sparanghel, tot așa. Bonta! Ce-i, mă? Frige. Cine are gură că se strige. Carnea v-am povestit-o, băgați un pic, îi dați un pic de ulei ca să se închidă, după care cuptor, după care afară, porm o feliem după două, după cel puțin 10 minute. Trebuie să o lăsăm să se odihnească. Fac un piure cu trufe, că, na, Richie boy, așa, și un ficat de gâscă caramelizat. Și ficatul de gâscă în tigaie, prăjit, stins cu oțet și un pic de lichior de cireșe. Puneți capacul și la revedere, pa! Asta este marea rețetă. Astăzi eu câștig. Astăzi, orice ar fi, câștig eu. Pe loc să-mi dai mie pecorino și guanciale să nu le ia ăsta... Ce ai, mă, dacă asta avem? Păi mai aveai prosciutto, mai aveai parmigiano... Păi erau la pachet așa, am zis că din alea două sunt foarte italienești. Sorry, ți-a făcut un bine. Am înțeles. Bă, da, hai să facem schimb. Bine, ia, fă pecorino și guanciale Cătălin. Ah. Pecorino și guanciale cu teremă la marinare. M-am apucat să fac ravioli, mezzelune. Băi, nu-i corect. De ce? Ce-a făcut? Ce? Ah, iartă-mă. Eu nu-mi fac bine la distanță. Scuze. Iertați-l, Doamne! Fiți atenți cu ce gătesc eu astăzi. I-am furat lui Sorin astăzi, n-a venit Sorin de acasă, ne-a dus niște slănină făcută de el. Ia, uitați-l! Daga, daga, daga! Tu ce faci, Cătăline? Eu fac niște de-aștia umpluți.
prăjește, scălătesc cu ceva acolo. A prăjit usturoi, da. Numai ceva fumat așa. Coca, 100 de grame de făină albă, 100 de grame de granduro, 2 ouă le amestecați. Astăzi a fost o zi foarte, foarte, foarte ciudată. Mașina mea de făcut paste n-a funcționat. Mă, mâncați aș gura ta. O să-mi aduc mașina mea de paste de acasă, frate. Faci de ea, cum se cheamă, colareci? Băi, vreau no să-ți chance. Fac eu, Coca, să o fac. Vino, mă, încoași fo. A venit Bontea și m-a ajutat. Mă duc la el, mă uit la mașină, ce avea el acolo, că tare a luat-o. Și mașina pe asta, am schimbat și mașina, că era defectă. Și zic, dăm coace. Dăm două, Cătăline. Uite, ai două aici. Eu am făcut lui Cătălin, e simplu, mă, 50 de grame de semola făină, 50 de grame de făină 2 de 0. Două ouă și un gălbenuș, ca să iasă mai galbenă. Am amestecat. Bă, Bontea! Băi, îți fac acum coca cei. Mulțumesc. E gata. Dacă faci aceleași ravioli, imediat ți le dau. Îmi place să ajut. Îmi place să ajut. Serios, când am ce face, chiar îmi place. Eu am principiul ăla, știi, așa, bă, de unde dai, de acolo vine. Uite, mă, asta nu ți ajunge? S-a făcut în 200 de grame. Băi, 10 minute în frigider, repede. Înăuntru niște ricota cu niște pereși, cu niște nuci amestecate. Un pic de bacon sau guancele de ăsta prăjit și pe urmă tocat mărunt. Pecorino peste tot. Aici am spui tu, Cătălin, cât de groasă o trebuie. Subțirică, ce frumos. Cât de subțirică. Puneți un pic că se lipește, pune un pic de semola. Pune un pic de semola că se... Pe dedesubt, pe dedesubt. Așa. Ravioli, le rulați, le împăturiți. Crema, smântână dulce, undă, o trufe și cremă de trufe. O garniturică mică așa de guanciale și bacon prăjit cu pătrunjel. Dragii mei, guten appetit! Eu uite ce spun mier. Nu pot să cred așa ceva. Grasule, tu dacă pui un deget ai acoperit toată răzătoare. Da. Deci, Dumnezeule mare, am trăit să văd și pasta. Ce fac eu cu asta, mă? Îmi trebuia niște arpacit de la. Deci nu, nene, astăzi e cu râs. Astăzi e cu cântec, astăzi e cu Doamne ferește. Cel mai aiurea e că nu putem să folosim și alte lucruri și... Aici ai în casul mare, că nu poți să mai bagi altceva.
Am dat drumul la o ciorbă de pui și la o mâncărică din asta de curry cu rață, cu să fac niște jumări de rață, facem un pic de orez, că na, orez cu curry și jumări de rață. Băi, la ciorbița de puiuleț, carnea într-o oliță la fiert. Orezul. Am pus niște ginger și niște lemongras să fac o infuzie. Am mai pus și niște frunze de cafir. Ce e imposibil să te concentrezi să gătești în miniatură. Ceapă, morcov, țelină călite bine de tot. Doamne ferească! Auzi, mă, dacă strănuți deasupra la astea, cum faci? Că zboară tot. Nu uitați de pătrunjel. Ăsta-i tocătorul. M-am apucat de tocat și nu mă mai opream. Eu zic, stai așa, că dacă pun atâta ceapă și atâta morcov, mai cape apa în moală. Ce faci, mă, aici, mă? Ciorbă. Băgăm leuștean ca lumea în ea. Cu polonicul ăsta, uitați-vă la polonicul ăsta. Ia să vedem. Le pensetuți, păi cum? Nu ne plac nouă pensetele. Când s-a fiert carnea, vărsăm totul peste călitura asta. Bă, știi ce vreau și eu? Lămâie are vreunul din voi? Am, da, am două chiar, ia. Mulțumesc. Cuțitul ăsta mă enervează maxim, că nu mă pricep, nu pot să lucrez cu cuțite mici. După care am băgat orezul, l-am fiert, l-am scos, l-am scurs, l-am lăsat așa să vină puțin sticky, separat usturoi, ceapă, ginger foarte mult cu ardei gras roșu. Nu vedeam unde e răsătoarea, mă. Le-am călit bine de tot. Am venit cu niște pastă de curry, am adăugat și niște ardei, uite, să o fac mai picantă, după care am pus lapte de cocos. Ia uite, mă, ce culoare frumoasă i-am dat aici în mijloc, vezi? Foarte bine! La ce, mă? La steak. Atenție, atenție, foarte mult ai nevoie. Ai nevoie de dexteritate acolo, pentru că lucrezi doar cu chestii foarte micuțe. Trebuie să fii atent la mânerele de la oală și de la tigaie, pentru că ai toate șansele să te frigi, fiind oala mică. Asta este mâncărica. Pieptul de rață, ca să nu cumva să îl pun la fiert, că fierbe în 5 ani, l-am tăiat cu bulețe mici și l-am prăjit doar pe exterior, în interior el fiind puțin mai curduț așa, cum s-ar spune, reir. Și uitați-vă că ciorba fierbe. Am terminat și nebunia de curry cu rață. Asta este farfuria mea, eu zic că este foarte gustoasă. Încercați-o și voi, pentru că se poate face foarte rapid. Gata. Imediat îi punem verdeață.
nu necesită foarte multă experiență și nici foarte mult timp petrecut în, în bucătărie. Plus de asta, nu spălați nici mult de vase. Pentru preparatul de astăzi, așa, vă propun, da, nici mai mult, nici mai puțin decât 10 culori. În farfurie? În farfurie. Când a zis Gina astăzi de culori, m-am gândit, eu, Cătălin Scarlătescu, am culorile în cap. Mie tot timpul mi-a plăcut să gătesc cu culori. Așa că nu va fi foarte greu astăzi, pentru că eu le-am deja în cap. Ok, bun. Bă, bine, bine că nu mai folosim oalele alea. Minune, a? Mici. Avem boluri, avem boluri. Deci astăzi facem tataki, salsa de mango, piure de cartof dulce și mult, mult gust. In the garden of the jungle, everybody chicken sleep, everybody chicken sleep. Ce-i asta, mă? Numai una n-are sleep și zboară din pom în pom, tot strigându-l pe Ion, param, pam, pam. Cartoful dulce, curățat, condimentat. Facem o salsa de mango în care băgați ce vreți voi, dar să aveți mango. Eu am băgat edamame, sos de soia, lămâie stoarsă și, ulei de susan. Come vorrei che lo vorrei de amore mio. Am băgat ridiche marinată. Am băgat ardei gras roșu și cubulețe de mango. Cartoful dulce. Sare, piper, nucșoară neapărat când îl blendați, mult unt. Oi, oi, oi. Exact. Grea și asta de azi. Nu e grea. Tataki, luăm tonul. Putem în fâșii așa mari, cuburi. Îl punem cu ginger și cu soia la marinat. După care îl tăvălim prin semințe de susan și îl prăjim încet, cât el să facă doar o peliculă în jurul. Aici am avea 3 culori. Deci astăzi ne batem în culori. Băi, eu tocmai mi-am făcut un restaurant plin de culori. Credeți-mă pe cuvânt, atunci când veți intra, nu o să vă dați seama că mie îmi plac culorile. Zele de galben, roșu, varză. Roșu, galben, verde, violet, roze, portocaliu, 6, 7 cu asta, 8,90. Ai, mă, 10? Am 10. Asta este farfuria mea, foarte, foarte, foarte simplă, dar foarte gustoasă și foarte, foarte colorată.